Bine v-am regăsit și de această dată. Astăzi vorbim despre Domnul Iisus Hristos, Lumina Lumii, care s-a dus la templu la sărbătoarea Luminii. Împreună cu noi, pastorul Daniel Stanger, ghid turistic în Țara Sfântă. Daniel, ne bucurăm să te revedem. Haideți să vorbim astăzi despre Domnul Iisus Hristos, cel care a venit la sărbătoarea Hanuca. Și eu mă bucur să fiu din nou cu dumneavoastră. Chiar pregătesc acum o înregistrare specială de Hanuca și o să vorbim despre minunile întrupării, pentru că eu personal cred că de Hanuca a avut loc o minune a întrupării Mântuitorului și în sărbătoarea aceasta Hanuca aș vrea să revin foarte pe scurt. Este vorba despre sărbătoarea luminilor sau templului. Este o sărbătoare a Domnului menționat în Levitic capitolul 23, ci este dată de către Macabei undeva în anul 165 înainte de Hristos. Dată de una dintre profețiile biblice, Isaia capitolul 9, versetul 1, totuși întunericul nu va împărăți veșnic pe pământul în care acum este necaz, poporul vede o mare lumină. Țineți minte că am vorbit despre Simeon, care l-a luat în brațe pe Mântuitorul când a fost la templu și spune acolo: slobozește în pace pe robul tău, pentru că am văzut lumina care luminează neamurile și slava poporului tău, Israel. Yeshua, ca să demonstreze lumii că el era lumina, trebuia să meargă printre oameni, trebuia să propovăduiască și deseori avea obiceiul, intra în sinagogi, mergea la templu, mergea în curte, acolo vorbea, trebuia să fie văzut de oameni, în Ierusalim, cât și în zona Galilei și este prezentă la sărbătoarea Hanuca. Foarte mulți oameni spun că această sărbătoare nu ar trebui, dar ne uităm la Mântuitorul care a fost prezent la această sărbătoare și acum vreau să citesc din Evanghelia după Ioan, capitolul 10, versetul 22. În Ierusalim se prăznuia atunci praznicul înnoirii templului. Era iarna și Iisus se plimba prin templu, pe sub pridvorul lui Solomon. Revin, sărbătoarea înnoirii templului, Hanukat Bait, așa se mai numește în limba ebraică. Și atunci în Israel, când îți iei o casă nouă sau când te muți într-o casă nouă, fie în casa ta, fie cu chirie, faci Hanukat Bait, adică înnoirea casei. Chem la tine prietenii, chem la tine pe păstorul din biserica de unde faci parte și oamenii se roagă pentru tine, se roagă pentru casă și binecuvintează casă. Lucrul acesta se numește Hanukat Bait, același lucru se întâmpla și în Ierusalim și iată-l pe Mântuitorul prezent acolo. De ce era acolo? Era prezent acolo să vorbească despre el, lumina lumii, despre el, trimisul lui Dumnezeu și pridvorul lui Solomon era locul cel mai potrivit pentru acest lucru. Pentru cine nu știe, pridvor în limba română, conform dicționarului explicativ al limbii române, este un culoar care are coloane și care are acoperiș. Un loc bun pentru a ține umbră, un loc bun pentru a aduna oameni și acolo, trebuie să știți, era locul unde se făceau schimbul de bani, acolo era locul unde oamenii se adunau să vorbească, acolo era locul unde se vindeau de asemenea animale de jertfă. Și revin, locul cel mai potrivit pentru Iisus a merge și a vorbi, iar în același pasaj, în predica lui, în versetul 30, el vine și spune: eu și Tatăl una suntem. Se face una cu Tatăl în mirarea tuturor celor care sunt acolo, dar oamenii erau atât de ocupați, erau atât de ocupați cu vânzările, erau atât de ocupați cu discursurile, poate cu cârteala, poate cu bârfa, n-au avut timp de el, nu l-au primit pe el atunci în momentul respectiv, iar câteva capitole mai târziu îl vedem pe Iisus care este adus în fața Sinedriului și bineînțeles condamnat și judecat, însă Iisus, lumina lumii, el este prezent la această sărbătoare, sărbătoarea Hanuca, în Evanghelia după Ioan, capitolul 10, versetul 22, găsim acest lucru. Am avut, iată, câteva episoade în care am vorbit despre această sărbătoare a noirii, această sărbătoare a luminii și despre asemănarea dintre Domnul Iisus Hristos cu această sărbătoare și venirea Lui în lume ca lumină a lumii.
Îmi dau seama că sunt multe lucruri pe care putem să le învățăm, multă simbolistică aici și Dumnezeu are grijă și folosește această simbolistică din cultura evreiască, din Vechiul Testament, o folosește și în Noul Testament își are împlinire, în persoana Domnului Iisus Hristos. Cu ce gând rămânem astăzi la finalul acestei meditații, am putea spune, referitoare la venirea Domnului Iisus Hristos? De foarte multe ori suntem și noi prin pritvoarea lui Solomon. Suntem atât de ocupați cu cumpărături, în mod deosebit acum. Probabil că acum, având în vedere pandemia și ce se întâmplă, poate oamenii nu se mai duc așa de mult la cumpărături, dar țin minte că anii trecuți toate magazinele erau pline de oameni care erau atât de ocupați cu cumpărături de sărbători, cadouri și așa mai departe. Și cred că de foarte multe ori uităm să vedem că El e lângă noi. Și uităm să vedem care e mesajul pe care El are pentru noi. De ce? Pentru că suntem prea ocupați. Așa cum Petru era ocupat să vadă valurile care îl înghițeau atunci când el mergea pe ape și n-avea timp să se uite la Mântuitorul, așa și noi suntem foarte ocupați cu lucrurile de zi cu zi și aș vrea să ne întrebăm dacă avem timp pentru Domnul cu ocazia acestor sărbători. O întrebare așa de bună și o recomandare, să ne facem timp pentru Dumnezeu, nu doar pentru lucrurile exterioare ale sărbătorii, ci pentru esența sărbătorii, pentru Domnul Iisus Hristos. Vă așteptăm și mâine să vorbim despre minuni ale întrupării.